Bună ziua și bine v-am găsit la un... Bă, uite așa la mine. Un nou episod de Minecraft alături de prietenul nostru, Draguș. Salut! Așa. Stai unde ești, mă, că te-am putut și bine. Gata, te văd. Trebuie să mă găina! Bă, da, joacă! Așa. Da, a mei, că tu nu filmezi, tu filmezi? Filmezi? Sper că nu mă aud din asta. 35, abonați! Bravo, mă! Aveți cod. Dacă vrei... Dacă vreau să întrebări? Oare ce o să facem o breșă a minerilor, nu că o breșă a minerilor. Trebuie să mă o viață? Da, sper să nu pleci și să nu mai apucim să filmezi pe aia, Ai mai făcut-o crafting odată și vreau să bea bun. Unde ai pus crafting-ul? Acum odată în puii mei jos crafting-ul. Să vreau și să-mi fac un topor. Plasează înapoi copacii, că după aia poate rămânem fără copaci și după aia tot noi ne plângem. Câți copaci avem aici? Da, nu. Poate copaci. Mi-am făcut toate portele mele. Da, un pic de lapte, ai like? Da, un pic doar. Câte episoade mergi? Oare stai, am zis dacă am avut. Ce blocat jocul un pic, sau nu știu. Dar știu că de la comiență nu pică mere, nu-i așa? Faci tu așa de ai o casă? Ce ai? O stacă de lemn și două. Bă, ai lucrat tot lemnul. Bă, ești... Și mai adună câte lemne pe lucrat. Stai să mă, dar eu vreau să punem lemn de prelucrat la colțuri, mă. Ok. Dar tu... Eu copaci ăștia. Eu nu fac o fermă de copaci. Bine, mă. Fă. Fermă de copaci, foarte fac. Grădină botanică. Sahara! Vrei în Sahara? Da, fix în Sahara. Hai să căutăm un biom. Poate fac hep. Bă! A, nu da! Ce ți-am luat din viață? Niciuna. Da, niciuna, da. Ai armură. N-ai. Vezi mai mică. Bă, nu. Răbra n-arată așa. Hai să căutăm un loc pentru casă. Parcă am 33 de lemn neprelucrat, haide dacă. La crafting-ul. Da, e la mine. Așteaptă-mă, mă, că eu nu. Ce e la mine? Foarte, văd că zbor. Hai să, stai că eu iau... Stai că fac. Ce e la mine? Da, te văd. Frică. Mănezi. Hai odată, de ce tu stai pe loc, Anubu? Odată? Bă, frate, dar cum faci asta? Zi și mie comanda. Hai o să luăm niște... Dar pune crafting-ul repede jos, că te iau mama mai bine. O să iau pe Tyler-ul. Oricum, nu găsesc iron, bă. Numai coal. Am găsit niște coal.
Da, mă, frate, deja e întuneric reușit, mă. Dar, deci dacă mă teleportez la tine, nu știu ce fac. Lasă-mă să iau... Bă, lasă-mă, bă, să iau și eu colbă, Doamne! Copil, mă, lasă, că ne trebuie și nouă colbă. Nu! Hai, bă, frate, dar nu mai trebuie. Scuze-mă, bă! N-ai tu de pentru mine, așa? Nu zic să ne cooperăm. Bă, dar nu mă mai... Bă... Lasă-mă, mă, să iau și niște colmă. Caută-mă colă-n puii mei, că nici torți n-avem. Eu cum se face? Eu cum se fac col? Și eu și Dana. Plec cu sunul de mă degeaba. Bă, dă-te, Stella. Hai, dă-te, dată. Unde-i colul? Unde-mă? Bă, unde dracu vezi colul? Aici! Ok, aici. O să fiu col. O să fac o torță. Fac o torță, Doamne. Doamne, ce să fac? Uite, col. Bine, frate, și aici ai destul col. Nu, deci nu date pe acum să răzbun. Bă, nu date pe. De ce? Adică ți-a merge și eu cu ăsta, ca să nu merge și ăsta. Știu că merge și ăla. Acum ți-a merge mai rapid. Bine. Trebuie să te... Bă, dar nu mai da în mine. Da, da, stai mult. Care pe normal? Da, pe normal, bine, ce zic acolo. What the fuck am pus în... Iron! Eu sunt omul. Cât ai rămâne? Stai. Veniți de la tine, nu? Ia mă cu Iron. Ia mă gata. 16 Iron, hai să-l împărțim ce pește aproape. La bun, eu iau 8, e 8. Ia văd, stai, uite ce ză tata, uite ce ză tata. Stai mă că eu, uite ce ză tata, uite. Ia mă odată la loc. Da. Și ce să facem de el? Oare loc să urmă cop prima dată îmi facem mai de dată. Nu să dacă poate o luăm bine pe... Da, mă, o luăm bine. Bă, dar ce mă, ai minimap. Minimap. Oameni buni, nu joc cu hack. Vă zic. Clar, ați văzut și voi, cred. Nu joc cu hack. Hai să iau semințe. Ce-ai zis? Ai zis ce o să zic? Nu. Stai, mă. O, da, e bine. Ia-le. Ia, mă urmă. Bă, dar ce? Bă, nu țin cu eu o să fiu ăla care miniază. Zile crude. Să ăla care fuge. Ca fraierii cu diamantani. Dar nu date pe că tu că am găsit Iron. Hai cu drăguțul, dă-te spune. Hai mă, n-ai. Trebuie să găsim mâncare.